oribil. Nu-mi vine să cred că m-ai mințit. Unchiul tău are nevoie de susținerea mea și eu chiar voiam să fiu acolo. Poate încă poți. E pe cale să intre. E prea târziu. Nu știu dacă intervin eu. Mas pronto, mija! Puternice. Mai puțină vorbă, mai multe vânătăi! Nu vrem să pierdem asta! La tormenta ha învins-o pe La Luca! 1, 2... În continuare, Casa Loud pe Nicktoons. Într-o lume plină de pericole și răufăcători, există o singură echipă de eroi care poate salva ziua. Iepurași? Voi sunteți. Episoade noi din Liga Agila Iepurilă, cu abilități super noi și chiar super strănuturi. Nu ratați episoadele noi din Liga Agila Iepurilă. În curând la Nicktoons. Prinde toate meciurile incredibile cu Casa Loud pe Nicktoons. Alergând pe coridor, faci cu mâna fetelor, când spre baie tu te grăbești. Peste haine sar ușor, prin mirosul izbitor, faci zi de zi tot ce poți să trăiești.